Deschiderea casei, după cum se vede, este una destul de mare și inițial eram obligat să facem niște stâlpi pe interior. Proiectantul structurii a reușit cumva, prin sistemele pe care le-au implementat, să ne scape de acei 2 stâlpi care ne-a bucurat enorm de mult, lăsându-ne spațiul întreg la dispoziție. Casa are o suprafață construită desfășurată de 324 de metri pătrați și are pe parter toate spațiile utile unei familii. 3 dormitoare, 2 băi, living și dining. Mansarda este open space, cea mai mare deschidere fiind de 8 metri, fără niciun reazem intermediar. Toată casa se construiește într-o fabrică. Nu stăm în șantier să aducem echipe de dulgheri care să fabrice și să fasoneze lemnele necesare pentru a ridica o structură de lemn. Din cauza asta am și ales un proiectant și un fabricant al structurii de lemn care să se materializeze undeva într-o fabrică, unde utilajele taie la milimetru. Prefabricarea casei în atelierul nostru a durat 10 zile. Aici vorbim de procesul de debitare, presare și asamblare a prefabricatelor. Pereții au fost realizați în sistem timber frame, placați pe o parte cu OSB. Timber frame sau sandwich, cum se mai zice. Casa a fost adusă cu 2 tiruri pe locație, a fost o colaborare destul de ușoară. Proiectantul a fost prezent în mod constant pe șantier să se asigure că toate lucrurile decurg conform proiectului, iar grija noastră ca și beneficiar ai construcției a fost inexistentă. În momentul în care s-au ridicat pereții, ceea ce s-a întâmplat efectiv într-o zi, ceea ce nu mi-a venit efectiv să cred, pentru că normal trebuie să aștepți săptămâni, dacă nu luni, până se ridică o casă, cel puțin. Și atunci când am văzut-o că efectiv era ridicată într-o zi, atunci am simțit pentru prima oară că în sfârșit avem o casă a noastră. Când s-au montat șarpantele și când s-a adus și învelitoarea, s-a montat și acoperișul, în momentul ăla am zis că ne putem și muta în casă, pentru că era atât de primitor totul în jur, încât nici nu ne mai venea să plecăm. Grinzile de planșeu, post joist și fermele de la șarpantă sau grinzile cu zăbrele asamblate cu plăci multicui au fost realizate cu ajutorul tehnologiei sudura lemnului, un sistem revoluționar, dar care există pe piață din anii 80. Legat de grinzile post joist, grinzile de planșeu, acestea înlocuiesc placa de beton, permit deschideri foarte mari, fără reazeme intermediare. Un alt avantaj al acestora este că nu transmit vibrații, iar toate instalațiile electrice sanitare pot fi introduse în interiorul planșeului. Pot spune că pe o distanță de 16 metri de desfășurare frontală am avut o deviere de 6 mm, ceea ce este destul de remarcabil din punctul meu de vedere. Și da, în cele din urmă am ajuns la structură pe lemn pentru că este o casă călduroasă.